Bună, dragii și dragile mele! Astăzi am revenit după o lungă perioadă de absență de pe YouTube. Pentru cei care nu mă cunoașteți, eu sunt Felicia. Oricum, așa, la față nu m-ați văzut niciodată, dar am hotărât să filmez așa, să fiu așa cum sunt, să apar în fața voastră. Altădată nearanjată cum sunt astăzi, altădată o să mă aranjez. O să începem cu un clip de produse terminate și vreau să le arunc și atunci am zis să filmez pentru voi și după aia pot să fac ordine. Ok, și să începem. Avem acest detergent pentru WC-ul. Este de la Narco Attack de tartran floral. Mi-a plăcut, sigur a fost la un preț ieftin, nu știu de pe unde l-am luat, internet oricum, decât pe depozit acasă, dacă mi-aduc aminte bine. Așa, mai departe avem de la Penny aceste rezerve de pus acolo în vasul de toaletă. Nu am pus pe categorii, dar vă zic așa ce iau la mână. Soțul meu a terminat acest balsam de dat după ras de la Avon. L-am recumpărat. Este încântat de el. Am schimbat și două periuțe de dinți. Acestea le-am tot de pe depozit acasă, de la Today Dent. Sunt ok. Am terminat și aceste rezerve, care cred că le-am luat tot de la Penny, dacă nu mă înșel. Au fost 6 bucăți cu miros de lavandă. Se păstrează mirosul în dulap. Fetița cea mică mi-a spart acest parfumel. Arăta așa, doar că era pe gri, nu pe roz. Este de la Christopher Dark, de la Goodness. Scrie aici, 20 de ml a avut, dar s-a spart. Mirosea drăguț. Aceste parfumele le-am cumpărat de pe Make-up, am cumpărat mai multe și probabil o să le vedeți în produse terminate, că nu am filmat atunci niciun unboxing. Așa, mai avem aici încă două rezerve din acestea pentru WC. Au fost roz, sunt tot de la Penny, una este în toaletă acum. Am terminat acest balsam de păr de la Dove, așa, să-l vedeți mai bine. A fost ok, suntem mulțumiți. Am terminat acest detergent de vase de la Spark. Este în cantitate de 1 litru și acum avem tot Spark la bucătărie, pentru că așa ne-am obișnuit. Soțul meu a terminat acest gel de duș de la Denim. Este cumpărat tot de pe depozit acasă, dacă nu mă înșel. Gel de duș, i-a plăcut. Așa, mai avem aici bureței de bucătărie. Așa, au fost 10 la număr și sunt cumpărați de la Penny. Aici, să scăpăm de pungi, mai avem hârtie igienică, Alint, 10 bucăți. Am terminat și un pachet de șervețele din acestea, umede, pentru poșetă. Am decis să vă arăt ce folosim. Soțul meu folosește asemenea biguri și de la Gillette și eu la fel, adică e ok. Sunt mereu prezente la noi în baie. Încă un gel de duș terminat este acesta de la Avon sau Avon, cum vreți să spuneți, la 250 de ml. Ne-a plăcut, l-am folosit și la săpun de mâini. Fiind patru în familie, am mai terminat două periuțe pentru că am schimbat. Așa, încă ceva pentru casă, o rezervă de la spray de cameră. Nu mai am capacul. Am mirosit frumos. Trebuie să recumpăr chestii de genul pentru că nu mai am. Am terminat și aceste șervețele dezinfectante cu care șterg mobila de la Penny, cred că le-am luat, sau de la Profi, dar au fost ok. Am un pachet de șervețele de astea ce le folosesc eu prin casă, sunt acestea. Bineînțeles că și la mânuțele fetițelor le folosesc și la tot felul de chestii, dar sunt ok. Și un șampon terminat de soțul meu este acesta de la Schauma. Este un șampon antimătriață și nu pot să vă spun că am fost foarte mulțumiți de el. L-am încercat și eu, având și eu mătriață, dar nu. Parcă l-a părut mult prea aspru. Oricum, fără balsam nu cred că l-aș putea folosi. Cam atât am avut, fetelor, pentru astăzi și sper din suflet să revin cu un clip cât mai repede în fața voastră.
și să ne reapucăm de treabă. Vă pupăcesc pe toți, pe toate și vă aștept cu mare drag la următorul clip. O zi frumoasă să aveți! Pa, pa!